Emisiune susținută de Alumil. Cortina Elysium descoperă senzaționalul. Hotel Vibre Design to Feel. Aquatech Evolution. Trăim într-un moment în care designul, tehnologia și modul în care locuim nu mai pot fi privite separat. Fiecare intervenție, de la restaurarea unui apartament vechi, la proiectarea unui obiect iconic sau la algoritmii care antrenează un copil să gândească mai rapid, devine parte din același peisaj, unul în care creativitatea nu mai este doar estetică, ci și responsabilitate, în care inovația nu mai este un gest spectaculos, ci o necesitate. Ediția de astăzi aduce împreună perspective care vorbesc despre creativitate, responsabilitate și evoluție. Spațiile în care trăim, tehnologiile pe care le folosim și modul în care ne raportăm la design trec astăzi prin transformări accelerate. De la restaurări și până la inovații care schimbă educația copiilor, tehnologia ne forțează să regândim complet modul în care ne raportăm la mediul construit. Bună dimineața și bine v-am găsit la Casa Magazin! Sunt Alexandra Conea, iar în continuare vă invit să rămâneți alături de noi. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi, la Casa Magazin, deschidem ediția cu un nou episod din seria renovărilor DIY realizate de artistul Ciprian Silași. În acest episod descoperim cum a fost transformat un apartament din Sibiu cu ajutorul materialelor recuperate, a texturilor brute și cu soluții constructive ingenioase. Ajungem apoi la IFA Berlin, un eveniment în care inteligența artificială a devenit antrenor cognitiv. Vedem cum tehnologia analizează în timp real modul în care copiii joacă șah și cum poate rescrie modul în care învățăm. Continuăm cu una dintre cele mai influente voci ale designului internațional, Karim Rashid. De la Salone del Mobile 2025 aducem direcțiile prin care designerul reînnoiește discursul despre originalitate, forme fluide, culori puternice și design orientat către oameni. În continuare, explorăm un apartament recompartimentat de arhitectul Anca Marinescu, unde circulațiile, lumina și materialele definesc o intervenție contemporană coerentă și funcțională. Încheiem cu o analiză dedicată spațiilor medicale, unde arhitectul Raluca Boroș explică ce tipuri de materiale și ce standarde tehnice sunt necesare pentru podelele din clinici și spitale. Rămâneți cu noi! Începe Casa Magazin! Când vorbim despre revitalizarea locuirii urbane, proiectele do-it-yourself pot deveni instrumente puternice de regenerare. În materialul următor, descoperim cum artistul Ciprian Silași transformă un apartament din Sibiu prin repunerea în valoare a materialelor recuperate, texturi naturale și soluții constructive gândite cu atenție. În centrul istoric al Sibiului, un apartament vechi prinde o identitate nouă prin intervenții DIY surprinzător de simple, dar extrem de expresive. Continuăm seria de amenajări realizate de artistul de muzică populară Ciprian Silași, care a devenit cunoscut pentru stilul său autentic și pentru proiectele multimedia dedicate folclorului. Acesta transformă spațiile pe care le administrează într-un laborator personal de design, folosind materiale recuperate și tehnici intuitive. Am găsit un covor aruncat când am luat acest apartament într-o debara. Ne-am dus, l-am spălat și am văzut că se poate fi utilizat. Bineînțeles, ne-am jucat iarăși cu culoarea. Am folosit aceeași culoare, fiind eu, nu știu, în momentul de față obsedat de vișiniu. M-am jucat cu el, am făcut aceste cadre la geamuri și am curățat pereții la cărămidă. Intervențiile sale pornesc de la o filozofie simplă. Dacă un material există deja în casă, merită analizat înainte să fie aruncat. În locul finisajelor standard, lasă texturile naturale să respire, un concept inspirat din restaurările tradiționale și adaptat la estetica urbană din Sibiu. M-am jucat cu tencuiala și la fel am făcut din tinci să fie fără vopsea pe el, ca să respire peretele, fiind în centru istoric. Fiind un imobil din zona protejată, intervențiile DIY urmăresc să evidențieze structura originală, cărămida, grinzile din lemn, golurile ferestrelor. Pentru un apartament destinat închirierii turistice, păstrarea autenticității oferă un punct de diferențiere cerut tot mai mult în hospitality urban. Fiind de aici, în centru istoric, noi ne-am jucat foarte mult cu ce era în apartament și ce nu era în apartament, că l-am spart și l-am curățat
până la cărămidă. Cărămida am văzut că este foarte frumoasă, lemnele acestea le-am lăsat tot așa aparente, am făcut doar aceste cadre la geam. Amenajarea mizează pe efecte vizuale, iluminat decorativ care scoate texturile în evidență, sticlă folosită pentru transparențe controlate și un mix de minimalism și elemente rustice. Am pus lumină de efect mai mult, nu este neapărat benefică la ceva anume, doar este de efect. Patul la fel ne-a jucat cu culoarea, am venit cu o baie de se vede din pat în baie, din baie în pat. Fiecare amenajare este documentată, ajustată, reinterpretată, o formă creativă de a aduce estetica tradițională în spații urbane contemporane. Multă lume mă întreabă de ce nu pun perdele. Ideea este să se vadă de la distanță, așa tot cadrul acesta frumos este instagramabil pentru domnișoare care vor să vină să-și facă o poză, un cadru spre Piața Mare. Unul dintre cei mai influenți designeri ai lumii readuce în discuție tema autenticității într-o epocă dominată de replici și uniformizare. Vizita noastră la Salone del Mobile 2025 surprinde direcțiile prezentate de Karim Rashid și felul în care designul orientat către oameni poate schimba experiența obiectelor din jurul nostru. Forme fluide, culori vii, tehnologii integrate și o pledoarie fermă pentru originalitate ca act cultural. Într-un pavilion dominat de noutate și presiunea tendințelor din cadrul celui mai cunoscut eveniment mondial dedicat designului de interior, Salone del Mobile din Milano, Karim Rashid a revenit cu aceeași viziune care l-a consacrat, designul ca formă de umanism. Pentru el, obiectele nu trebuie doar să funcționeze, ci să reflecte optimism, curaj vizual și libertate personală. Colaborările prezentate la Milano devin astfel un manifest împotriva uniformizării care a inundat industria în ultimii ani. You have to have connection with people that you work with, do things with. Because in my experience of 30 years, when there wasn't connections, the end result was disastrous, really. And you have to have faith in each other. It's like a respect, a mutual respect to make things really happen. So I am so proud that how long has it been? When did we start? 1.5 years. 1.5 years, we produce what you're looking at, 69 products. Pentru Rashid, colaborarea nu începe cu moodboard-uri sau liste de cerințe, ci cu oameni care împărtășesc aceeași energie. Designocracy, cum îi spune el, înseamnă democrație vizuală, obiecte accesibile, încărcate de sens și de bucuria de a trăi într-un mediu care îți stimulează imaginația, nu o reduce la minim. Right? We talk about design in a sense of how I believe it touches and shapes our daily lives. You know, there's a word I used many years ago, designocracy, democratic design. I was brought up as a child in a period of what I would call utopian optimism. I was a child in the 60s, a baby, when there were science fiction writers writing about and predicting the world we live in now. Această nostalgie pentru optimismul anilor 60 devine fundamentul critic al discursului său. Lumea a pierdut curajul experimentului. În contrast cu trecutul plin de culoare și explorare, multe industrii au adoptat astăzi un limbaj vizual standardizat în care interioarele, obiectele și chiar brandurile devin aproape imposibil de diferențiat. The airport lounge, the business lounge in airports all over the world, right, are the most banal, depressing places to spend 2 hours sitting. Right? Yeah. Okay. They are an airport lounge. They're not your home. The business class or even economy of airplanes, the interiors have become so depressingly banal. All the same. All your SUVs are the same. If you took the logo off the front, you would never know the difference of the brand. If you took the logo off all the clothes, you wouldn't tell. A brilliant man, Givenchy, he's gone. Because all they're doing now is, sorry, I shouldn't criticize Givenchy, but you know, as an example. În fața acestei epoci a similarității, Rashid propune o întoarcere la individualitate.
Colecția prezentată la Salone del Mobile este un exercițiu de libertate vizuală, linii generoase, culori puternice și obiecte gândite ca stimulente emoționale, nu ca replici ale unor modele dominante. Today, it's the opposite. We don't need to fit in. We don't need to be like everybody else. We can be self-expressive. We've empowered individuality, every one of us. The digital age has empowered us. Politics has empowered us. We are free in that regard. The majority of the world, is free to think for themselves, right? To shape a world around them that's different. Rashid respinge viitorul steril și mizează pe prezent, pe spațiile în care trăim acum și pe obiectele care ne influențează starea de zi cu zi. And for me, the present is what's important. So I'd rather be known as, let's say, a designer of presence than a designer of futurism. Does that make sense? We don't know what the future holds for us. Pentru un designer care a redefinit limbajul obiectelor contemporane, mesajul rămâne simplu. Designul trebuie să ne facă să trăim mai intens și mai conștient, nu să ne uniformizeze. Designul spațiilor medicale presupune reglementări stricte, circulații clare și materiale perfect adaptate funcțiunii lor. Arhitectul Raluca Boroș ne arată ce tipuri de suprafețe sunt recomandate pentru clinici și spitale, cum răspund acestea la trafic intens, igienizare, control microbiologic și siguranța pacienților. În infrastructura medicală, pardoselile sunt componente critice pentru siguranță și controlul infecțiilor. Materialele folosite trebuie să fie continue, antibacteriene, rezistente la dezinfectanți și la trafic intens. PVC-ul omogen ridicat în scafă este standardul folosit în spitale și clinici tocmai datorită acestor proprietăți. În zonele medicale, unde asepsia și mediul sanitar curat sunt foarte importante, folosim foarte adesea pardosela PVC ridicată în scafă. Este unul dintre materialele mele preferate, în primul rând că poate avea o componentă ecologică, fiind făcută din fulgi reciclați, poate veni într-o varietate de culori și texturi și maleabilitatea, ridicarea în scafă, o face ca la unghiul de 90 de grade, unde de obicei se adună mizeria și pot avea probleme de asepsie, să nu existe. Ridicarea în scafă elimină colțul clasic de 90 de grade, considerat o zonă critică pentru depuneri microbiene. Este un detaliu tehnic obligatoriu în spațiile sterile, iar montajul se face cu profile speciale și cordoane de sudură pentru etanșeitate. Procesul începe cu pregătirea suportului, șapă uniformă, pereți finisați și timpi de uscare controlați. În această cameră tocmai s-a montat covorul PVC. Pe șapa deja întărită și uscată am dat un strat foarte subțire de adeziv și după câteva minute foile mari de PVC au fost lipite. Etapa finală, sudarea îmbinărilor, transformă materialul într-o suprafață monolitică. Fără rosturi, fără zone de infiltrație, pardoseala devine compatibilă cu protocoalele riguroase de curățare și igienizare din mediul medical. Pentru a sigila două foi de PVC, pregătim zona de îmbinare, canalul, prin igienizare cu termosuflantă, pregătirea zonelor prin decuparea părților în exces, se pregătește adezivul și se lipește un cordon de sutură la cald care se topește și practic devine una cu cele două foi. Astfel, sigilarea se realizează perfect. În arhitectura medicală, pardoseala nu este un simplu finisaj, ci un element tehnic complex, decisiv pentru igienă și siguranță. PVC-ul omogen, montajul fără rosturi și detaliile precise fac parte din infrastructura invizibilă care permite funcționarea în siguranță a unei clinici sau a unui spital la standarde europene. Blocurile construite recent ascund adesea spații atipice. În reportajul următor vedem cum recompartimentarea inteligentă, optimizarea circulațiilor, integrarea luminii naturale și alegerea materialelor potrivite pot transforma complet un apartament. Arhitectul Anca Marinescu propune o intervenție precisă și coerentă în care spațiul capătă ritm, funcționalitate și o estetică urban contemporană.
Un apartament de 4 camere dintr-un complex rezidențial nou capătă o identitate puternică după o reamenajare completă semnată de arhitectul Anca Marinescu, care a presupus o intervenție radicală asupra structurii interioare, a funcțiunilor și a atmosferei generale. Un proiect care continuă colaborarea strânsă dintre arhitect și beneficiar și în care personalitatea familiei se traduce în gesturi de design clare, grafice și coerente. Avem un apartament în care am intrat cu o decopertare completă și o refacere a instalației electrice, cu modificări de compartimentare, transformarea băii din zona matrimonială într-un dressing generos, și schimbare și modificare pentru absolut tot ce înseamnă finisaje în apartament. Ca și design, ca și propunere de design, proiectul are mai multe influențe. Multe dintre ele vin din preferințele cromatice ale beneficiarilor. Noi suntem la al 3-lea proiect de amenajare împreună, iar eu știu foarte bine despre ei faptul că sunt mari fani ai culorii albastru petrol. Zona de zi urmărește un limbaj grafic coerent, susținut de geometrii clare și materiale coordonate. Obiectivul a fost crearea unui spațiu coerent, bine luminat și ușor de utilizat, în care circulațiile sunt clare, iar nevoile familiei sunt anticipate în detaliu. Hai să vorbim despre zona de open space. Avem elemente geometrice pentru tot ce înseamnă mobilier, tot ce înseamnă placări de pereți, tot ce înseamnă propuneri grafice care se regăsesc în întreaga amenajare. Începând de la măștile de radiator până la separatorul de sticlă pentru zona de bucătărie, până la detaliile mânerelor din zona de hol, zona de intrare, absolut toate liniile sunt spre o direcție grafică, geometrică și se regăsesc în toată amenajarea. Pentru zona de dormitor matrimonial, cum vă spuneam mai devreme, am sacrificat, să spunem, a 3-a baie din acest apartament, cum era gândit înainte, transformând-o într-un dressing extrem de generos, mult mai util pentru beneficiari, bineînțeles la solicitarea acestora. În birou, funcțiunea de lucru este combinată cu spațiul de oaspeți și cu zonele de depozitare discrete, iar estetica continuă direcția grafică din zona de zi. În continuare, este un spațiu de lucru care îmbină funcțiunea de camere de oaspeți, zonă de depozitare și, cum vă spuneam, zona de lucru a beneficiarului. Este o cameră tot așa aerisită, este o cameră care are puțin mai mult contrast. Regăsim, să zicem, elemente contrastante, un gri puțin mai puternic. Camera copilului este una dintre cele mai spectaculoase intervenții ale proiectului și devine scena principală a creativității, o platformă de joacă integrată într-o compoziție de mobilier custom, gândită pentru flexibilitate și pentru evoluția spațiului odată cu vârsta copilului. Este un univers ludic, asta ne-am dorit de la început. Este o compoziție foarte complexă pentru o zonă de dormit și o zonă de joacă. Am mers pe direcția aceasta de platformă deoarece îți oferă mult mai multe posibilități de a te juca cu camera respectivă. Este o compoziție de mobilier custom, precum vă spuneam, nu a fost deloc economică sau nu se încadrează într-un buget economic. În zona de noapte, soluțiile gândite permit păstrarea unui dormitor aerisit, minimalist și în care detaliile luminoase și compoziția de accent susțin confortul vizual. Iluminatul devine un element grafic integrat în întreg traseul apartamentului. Prin soluții personalizate, geometrii clare și o atenție riguroasă la detaliu, acest proiect ne arată cum putem transforma un apartament într-un spațiu fluid, cald și profund, adaptat celor care îl locuiesc. Într-un laborator interactiv de la IFA Berlin, AI devine antrenor pentru dezvoltarea cognitivă. Am testat un sistem care analizează în timp real modul în care copiii joacă șah, le adaptează exercițiile și le urmărește evoluția. O tehnologie cu potențial major atât pentru educație cât și pentru sportul de performanță, demonstrând cum antrenorii digitali pot construi noi tipuri de învățare personalizate și eficiente. Tehnologia nu mai este doar spectaculoasă, ci profund utilă. Dacă în ultimii 2 ani inteligența artificială a accelerat modul în care proiectăm case, calculăm lumina, optimizăm ventilația sau configurăm mobilierul, acum același tip de AI începe să reconfigureze și felul în care învățăm. De la planuri de arhitectură generate în câteva secunde până la antrenarea jucătorilor de șah în timp real, AI-ul devine un instrument de precizie.
Sense Robot is a Chinese leading robot company in China, and we already launched our production in China market almost 2 years. And after we sold more than 100,000 pieces, and now we decided to launch our brand and our robot into global market. Ceea ce am văzut la standul companiei chineze este un tip nou de robot educațional, un braț robotic miniaturizat construit pe arhitectura roboților industriali, dar calibrat pentru uz domestic. În paralel, AI-ul integrat procesează mișcările jucătorului, identifică tipare, corectează erori și generează scenarii de antrenamente personalizate. Aceeași logică algoritmică este deja utilizată pe platformele de design interior care optimizează mobilarea unui apartament sau fluxurile de circulație într-o casă. We use our own technology and we cost down the industrial robotic arm to the small arm and make the robot enter the family. After that, we are one of the biggest AI company in China. So all our robot have the AI technology, and our robot have two way. First is all the kids can use our robot to spend their time, to protect their eyes and so on. And the second, our robot also the professional robot to help to all the players. Robotul devine un partener constant, capabil să reproducă stiluri de joc, să memoreze fiecare mutare și să ofere evaluări precise. La nivel educațional, sistemul este gândit pentru copii. Sesiuni de joc controlate, limitarea timpului pe ecran și activități interactive orientate spre gândire strategică. We had a lot of the tournament with the grandmasters in the world, and after that have all the record and help the players to improve and give the report to the players. În arhitectură, aceste tehnologii sunt deja integrate în aplicații care simulează iluminatul natural, eficiența energetică sau ergonomia unei camere. Diferite platforme testate la IFA 2025 folosesc AI similar cu cel din robotul de șah. Analizează mii de scenarii, generează soluții și învață din preferințele utilizatorului. Ediția de astăzi ajunge la final. Am explorat transformări care vorbesc despre felul în care trăim, de la apartamente remodelate pentru ritmul prezentului, la designul vizionar al lui Karim Rashid, tehnologiile AI care pot schimba educația copiilor și exigențele arhitecturii pentru spațiile comerciale. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Toate materialele ediției sunt disponibile pe casamagazin.ro și pe paginile noastre de social media, unde vă invităm să ne urmăriți și să intrați în comunitatea Casa Magazin. Ne revedem săptămâna viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți inspirație și energie bună! Emisiune susținută de Alumil. Cortina Elysium descoperă senzaționalul. Hotel Vibre Design to Feel. Aquatech Evolution.